Primul vlog în 2025 este un vlog auto, iar prima mașină pe care o filmăm este o Mazda Miata. El este Cristian, iar astăzi o să ne prezinte o japoneză clasică. Salut! Ce avem aici? Avem o Mazda MX-5, motorul 1.8, versiunea NC1 din 2007, adică practic a treia generație de Mazda MX-5. Ce motor avem pe ea? 1.8, benzină aspirat, DOHC, e motorul cu două axe cu came. Explică ce înseamnă aspirat. Sunt mulți oameni care nu știu ce înseamnă aspirat. Păi motorul înseamnă că motorul e aspirat natural, adică nu are nimic în plus, adică turbină sau supercharger sau compresor, cum se mai spune, sau orice altceva. Motorul e aspirat natural. Adică propriu zis n-are un mic aspirator acolo. Nu, n-are un aspirator, e aspirat natural, adică și aerul bagă direct în motor și face compresia aerului. Face aprinderea compresiei. Am auzit că îi se mai spune și Mazda Miata. De unde vine Miata, propriu zis? Deci Miata vine din germana veche. Japonezii au vrut să folosească cuvântul ăsta care înseamnă recompensă. Adică ei au vrut să zică practic că e o recompensă să conduci mașina asta. Adică că e o plăcere și o recompensă să o conduci. În Japonia se mai numește și Eunos Roadster. Nu toate se numesc neapărat MX-5, se numesc Eunos Roadster, așa se numește pe piața de Japonia. Dar de ce se numește așa și nu se numește exact cum e la noi, MX-5? Practic ei au dat alt nume, n-am nicio idee. Ei au dat doar alt nume, Eunos Roadster. Spune-ne câte kilograme are mașina. Păi avantajul mașinii este, dezavantajul fiind motorul că e foarte mic, 1.8. Avantajul e greutatea, are o tonă 100, puțin mai grea decât generațiile trecute, mai grea cu în jur de 80 de kg față de generațiile trecute, dar cumva este și mai sigură, este și mai mult confort, de-aia este și greutatea asta mai mare. Da, dar fiind mașină mică, motor mare și ușor, mă gândesc că e un avantaj pentru ea, adică te poți juca cu ea. Da, normal. Ei au mers pe chestia asta de întotdeauna de când au făcut Mazda MX-5 din 89, primul model ăla cu faruri escamotabile. Okay. Ei au mers pe distribuția greutății 50-50, punte față, punte spate, să fie 50% distribuția greutății. Pentru că ea pe curbe se ține foarte bine, adică nu ai niciun pic de supravirare sau subvirare, dacă condițiile de drum sunt ok. Asta e clar. Dar greutatea este mai grea decât celelalte, adică ei au încercat, practic până și oglinda au făcut-o mai ușoară cu 50 de grame, adică ei au mers... Au căutat să scape de greutate, văd și capota și haionul că-s din aluminiu. Da, sunt aluminiu, tot așa, pentru greutate. Pentru că ei au făcut-o mai mare, e mult mai bombată decât generațiile trecute, mai lată, mai înaltă, mai lată, mai tot. Adică e pe altă platformă, nu e pe platforma de generațiile trecute sau generația anterioară NB, cea până în 2005. Cum ești văzut pe stradă cu astfel de mașină? Că mă gândesc că e o mașină pe care nu o găsești zilnic în trafic. Da, adică nu o vezi cam aproape deloc. Asta zic. Dacă ești în trafic, dacă ești toată ziua în trafic, nu vezi una la fel ca asta. Oamenii îmi fac poze, mă opresc, vin la mine în parcare, mă întreabă despre mașină. Cumva chestia asta are și avantaje și dezavantaje, adică avantaje că ești, îmi face lumea poze, dar dezavantaje că vezi că toată lumea în trafic se uită la tine. Și mai ales dacă ești decapotat, te uiți stânga-dreapta, toată lumea e cu ochii pe tine. Asta depinde și dacă ai, să zicem, anxietate de societate, de a deranja. Dacă ai anxietate, unde-s mașina asta, mă gândesc că nu ai chestia asta. Da. Spune-mi de unde a pornit povestea cu Mazda Miata, de unde ai ales... De ce, de fapt, ai ales tu modelul ăsta? De ce îți place modelul ăsta? Păi, eu din liceu, când știam că o să dau de permis la 18 ani, cred că în clasa a 9 sau a 8-a s-ar putea, clasa în generală, voiam să-mi iau o Mazda Miata, nu știu, mi-a plăcut mie, dar eu am vrut să-mi iau modelul cu faruri escamotabile, ăla, prima generație de Mazda MX-5. Da. Cu ploape, cum să zici. Da, cu ploape. Da. Cumva eram cu gândul ăsta, eu când îmi iau permisul, eu îmi iau Mazda MX-5, neapărat trebuie să-mi iau Mazda MX-5. Am ajuns să-mi iau permisul, nu mi-am luat Mazda MX-5, mi-am luat un Mercedes W202. Mafia, da? Am mers cu el, cred că 2 ani de zile și după am zis gata, am strâns niște bani, am zis gata, mi-au Mazda MX-5. Am căutat pe toate site-urile, am găsit și modele mai vechi, prima generație, a doua generație NB, deci NA, NB, dar cumva
Prețurile erau exagerat de mari la niște mașini vechi. Ce preț are la ora actuală o astfel de mașină? Depinde de kilometri, depinde de starea ei. 8, 9, pe Germania 10, 11.000. E ceva, adică pentru o mașină veche, bine, arată într-un fel, adică mie nu-mi place mașina. Da. E joasă, e mică, e un Matiz, ca un Matiz, o poți parca oriunde. Da, aproape. cred că poți clasifici ca un Matiz. Matizul japonez. Matizul japonez, da. Deci, propriu zis, povestea ta nu a început de la cineva sau de undeva. Nu, mi-a Pur plăcut simplu mie ai văzut mașina. modelul random și ți-a plăcut. Da, și mi-am luat-o pe asta pentru că practic e mai nouă, ai alt confort în ea, alea sunt mai, cum să zic eu, sunt leșinate. Nu înțeleg. Motoarele sunt foarte leșinate, adică ți un NA, prima generație de MX-5 și are 90 de cai, adică mi se pare... Câți cai are mașina, că am uitat să te întreb treaba asta? Ea are 127 de cai. Și ai văzut vreuna modificată să ajungă la un punct, nu știu, cât ai putea să scoți din mașina asta? Pe internele stock în jur de 300 de cai. 300 de cai? În jur de 300 de cai cu o turbină sau supercharger, Da, depinde. de carroserie mie mi se pare mult. Da, dar trebuie neapărat să schimbată articulația, frânele, pentru că dacă pui 300 de cai pe mașina asta, 100% mori. Adică nu ai cum. Sperăm că nu. Da. Turbină, supercharger, există kituri, poți să iei direct kitul complet, ți-l dă cu tot cu Tu ai tubulatură. modificat ceva la mașina asta? Adică ce modificări ai la mașina asta? Ai ceva modificări sau pur și simplu e Modificări clasic? nu am pentru că mașina asta mai mult în service. Modificări, aș putea spune de semnalele LED roșii pe spate, farurile LED la fel, fază lungă, fază scurtă, Adică ceva poziții. minim, ceva Da, mare. da, Evacuarea e schimbată sau așa vine ea pur și simplu din Nu, fabrică? evacuarea este stock, finala este stock, ea este momentan țeavă goală. Țeavă goală. Da, e țeavă goală. Clasic. Galeria a rămas cu catalizatorul pe ea, Sherpy, pentru că vreau să îi fac un downpipe, vreau să iau galerie fără catalizator. Dar de la galerie în spate e țeavă goală până în finală și finala este O stock. să o pornești un pic mai târziu să auzim și noi, poate vor oamenii să audă și chestia asta. Da. Jante, văd că jantele sunt clasice sau ai schimbat ceva? Nu, jantele sunt jantele ei, nu am găsit momentan un model care să-mi placă, adică vreau ceva mai lat, ceva cu buză, dar tot pe 16 pentru că mai mare, am încercat cu 18 freca, am făcut cauciucurile varză. Bine, mă gândesc că dacă pui jante pe 18, cred că s-ar vedea și un pic urât. Da, adică ea se vede fiind foarte- mică, da, nu da, știu da. cât de bine s-ar putea. Se vede înaltă, jantele prea mari, adică e foarte, adică nu are nicio treabă. Ea 16, maxim 17, dar să fie mai late, să aibă o buză ceva. Ea momentan are jantele stock și le las așa până găsesc ceva să-mi placă și să fie pe teu care trebuie. Să nu înfrece, să nu... De ce ai vrut decapotabilă? Adică vara, înțeleg, e un avantaj, e frumos, dar pe vreme rece mă gândesc că nu merge așa. Sau mergi? Nu merg decapotat, dacă iese soarele, sunt 7 grade afară cu soare, merg și decapotat, adică nu e problemă. Eu mi-am luat-o pentru că mi-a plăcut, adică are o siluetă sportivă așa. Mă, e altceva, adică nu o vezi zilnic în trafic cum vezi, nu știu, un Passat sau un Logan sau clasic E90 sau Da, chestii, da, nu zic că sunt mașini proaste și așa mai departe, dar ești văzut altfel cu astfel de mașină, mă gândesc, adică e ești ca o mașină de văzut altfel, jucărie, da. o iei Da. și o bagi în buzunar și pleci cu ea. Da, exact. Din punctul tău de vedere, este o mașină fiabilă? Absolut deloc. De ce? De ce zici chestia asta? Păi, practic, mănâncă ulei, deci dacă nu-i faci segmenții, Adică vrei să-mi zici că umbli cu ulei după tine, nu mai umblu cu ulei după mine, pentru că problema asta s-a rezolvat. dar ai ulei după tine. Dar am ulei Ne după deschizi mine. porbagajul să ne arăți? Nu mai încolo, puțin nu acum, dar o să deschid și porbagajul să vedeți că am și piese pe acolo, adică nu... Ok, deci dacă îți cumperi mașina asta propriu zis, trebuie să ai o pungă cu piese după Să tine. ai o pungă și cu ulei, piese, da. întotdeauna. Și și să ai grijă să nu pierzi ceva pe drum dintre piesele alea, adică... Ce Da. probleme ai avut tu cu ea? Adică ai avut probleme? Este o mașină care se strică des? Habar n-am. Da, am făcut o prostie care și acum mă sâcăie rău de tot. Ce înseamnă prostie? O cât prostie de că- grav? Foarte grav, nu i-am verificat uleiul, i-am mâncat uleiul exagerat de rău, adică i-am făcut schimbul de ulei și după 3000 de kilometri ea nu a mai avut ulei. Ok. Adică nu înțeleg ce s-a întâmplat acolo, ceva segmenți, habar n-am. S-au învârtit cu zineții, a început Ok. să bată motorul și am refăcut motorul complet. El acum are 1100 de kilometri, adică de-abia am făcut-o. Ok. Are 1100 de kilometri, motorul Deci refăcut practic e complet. motor nou. E motor nou, doar blocul este al ei, pentru că n-am vrut să iau motor din dezmembrări, dădeam pe un motor 2500 de euro. Că m-a întrebat dacă e fiabilă mașina, absolut deloc, piesele foarte, foarte scumpe, exagerat de scumpe pentru un Kazan, Ok. așa. Hai să nu-i spunem Kazan. Da, Totuși- să nu-i spunem Kazan, Tomberon. Ok. Piesele foarte scumpe, stai foarte mult după ele, nu găsești pe stoc la furnizori, stai să vedem furnizorul să-și ia din Germania, să-și ia din Japonia, să-și ia din diferite țări, Belgia, pe unde să mai găsesc piesele astea. Am stat foarte mult după piese, foarte scumpe,
investiția foarte mare, dar măcar mașina acum știu că are motorul 0 km. Cât a stat mașina pe dreapta? Spune-ne treaba. 2 ani de zile. Adică tu 2 ani de zile nu te-ai bucurat de ea? Nu m-am bucurat de ea, s-au învârtit cu zineții, n-am avut bani atunci. Dacă vrei să zic pe cameră cât am investit în motor? Dacă tu vrei să ne zici cât ai investit. Da, practic am investit 4.070 de euro. Și mașina cât a costat? Eu am dat pe ea 5.000 de euro în 2021. Adică 10.000 de euro propriu zis te duce mașina la ora actuală, aproape 10.000 de euro. Da, oricum piața atunci era foarte proastă, adică toate prețurile au scăzut, a fost fix după pandemie. Mașinile erau ieftine, motocicletele erau ieftine, adică totul a scăzut foarte rău. Dar acum au început să crească din nou japonezele în special. M-am uitat și eu după Mazda Miata și am văzut undeva 8, 9, 10.000 de euro. Da, exact. Bine, mie îmi place mai mult un Lancer, dar e o opțiune și chestia asta. Da, Lancer Evo, nu tracțiune față diesel. Asta voiam să zic, dar destul de costisitoare, mă rog, vedem pe viitor. Da. Un moment dat merg cu Golful. Ne deschizi și nouă capota să vedem și noi ce avem aici. O deschid, dar mașina stată de 2 ani, ea nu are făcut detailing, nu are făcut absolut nimic la motor. Vedem un motor mare sau ceva? Jalnic. Motorul e destul de mare, el este pus longitudinal, nu este transversal pentru că e propulsie. Este pus puțin spre cabină. Ok, se vede treaba asta. Da, pentru că ți-am spus de chestia asta cu distribuția greutății de 50-50 și de-aia au pus motorul mai în spate, ca să facă cumva un fel de... Ca și idee, tu recomanzi mașina asta? Dacă o recomand cui? Unui pasionat de japoneze? Da. O recomand, dar doar să fie atent la să verifice uleiul. Ce am spus, să-i verifice uleiul pentru că îl mănâncă. Ea acum nu o să-l mai mănânce, pentru că e totul nou, segmenți noi, cu zineți noi, totul rectificat, injectoarele le-am rectificat. Asta e o chestie bună, adică tot dacă vreodată o să vinzi mașina asta e un plus, să-i spui omului că ai rectificat motorul, că practic e motor nou, poți să zici chestia asta, adică e un avantaj. Da, e un avantaj la vânzare dacă omul vrea să înțeleagă, că poate să zică, bă, ai refăcut motorul, nu știu eu ce ai făcut. Și asta e adevărat. Bine, oamenii dacă văd videoclipul ăsta poate o să aibă încredere în noi, dacă vreodată o să vinzi mașina asta, ceea ce eu nu ți-aș recomanda. Nu o vând pentru că am foarte multe planuri cu ea, adică vreau să-i fac anul ăsta, să iau jante, vreau să-i pun un body kit, bară față, bară spate, aileron, praguri. Ok, deci anul ăsta o să fie o investiție. Da, practic o să fie un white body și e unică în România cu kitul ăla, adică nu mai există una la fel. Rămâne la fel, schimbăm ceva la ea? Da, se schimbă, nu rămâne griul ăsta pentru că nu mi-a plăcut niciodată griul ăsta, dar așa am găsit-o atunci. Erau pe piață ori gri așa, ori roșu și roșu nu. Roșie nu prea. Nici măcar nu era roșu ăla de Mazda, ăla frumos, ăla roșiatic așa. Era roșu de Ferrari, adică roșu. Da. Și bine, puteai să zici micul Ferrari. Păi nu, când am sunat la toți de pe OLX care aveau modelul ăsta. Și am sunat și la aia roșie de curiozitate. Iar omul mi-a spus, băi, mașina e roșu Ferrari. E roșu Ferrari, mașina asta, tu știi cum se uită toată lumea după tine? Neapărat, cumpăr-o, n-ai cum. Practic nu te-ar interesa cum merge motorul, te-ar fi interesat culoare, gen cum ar fi spus el. Practic da, el singurul lucru pe care mi l-a spus, mașina e roșie, tu știi cum se uită lumea la tine? Și am zis nu. Mai lipsea să zică chestia aia, bă, are o muzică pe ea, vino să-ți arăt ce boxe am. Da, are niște boxe, ea nu merge, dar are niște boxe, da. Deci, fiabilă absolut deloc. Deci, e recomandabilă, dar cu verificarea uleiului, întotdeauna. Și verificarea la tot, practic. Pentru că, până la urmă, ești japoneză, ruginește din toate încheieturile. Trebuie să ai grijă și la rugină, la longeroare mai ales. Și, da. O pornim un pic, să auzim și noi? O pornim. Adică, țava aia goală trebuie să se audă cumva. Se aude. Ca un E36 de la cu țeavă spartă. Da, se aude. Mă gândesc că nu cred că se aude chiar atât de rău. Wow! Nu se aude rău. Lasă-o. Deci nu, chiar nu se aude rău. Se aude ok. Bine, te zgârie un pic pe creier dacă om într-una, dar se aude ok. Da, oricum, urmează ți-am spus să-i fac downpipe-ul. Iau galerie fără catalizator pe ea, ca să nu se mai audă spart. Și practic o să se audă puțin mai gros. Finala o să schimb pe viitor, dar momentan vreau să-i fac body kit-ul și să îi schimb culoare. Ce aud eu în trafic, în online cel mai mult, este faptul că iconelul
este cel mai bun material pentru evacuare. Cel mai ușor, Da. dar și cel mai scump. Da, Acum exact. bine, merge și o țeavă de gard. Păi da, ar merge o țeavă de gard. Ies mai ieftin, probabil se aude și bine. Băi, se aude super bine evacuarea, adică super bine, bă, se aude ok. Dăm motorul cu ea să... Da, normal. Noi? Mamă, ce mică e! Bă, se aude evacuarea sau de altfel în mers. Parcă se aude mai bine. Bine, aruncă sunetul în spate. Oricum e și compresia pe care Dar și-o face în mers. E foarte, foarte joasă. Deci, efectiv, zici că... Vezi că eu sunt mai fricos de fel așa. e foarte joasă și zici că mergi pe asfalt. Propriu zis, știi ce zic, jos de tot. De asta îmi place. Mai ales dacă deschizi ușa, pui mâna pe asfalt, adică... Dacă e Frâne limitator aici. avem frâne. Avem și măcar frâne. frâne avem, mă? Nu trage. Și trage bine. Da. Trage bine, bine. Îi dăm și niște inferioare de asta cu ref match. Dacă și păcănea, deci era excepțional. Mă țin de ușă. Ține-te de ce vrei tu. Îți pun o bară aici în față. Nu ești nebun, trage bine rău de tot, adică... Ok, am ratat. Trage bine rău de tot pentru ea ca și mașină, dacă te uiți când o vezi așa mică, zici, bă, ce poate să facă asta, dar efectiv poate mai mult. Da, păi e ușoară, ăsta e Asta, avantajul. da, e avantajul că e ușoară și motorul fiind 1.8 aspirat, benzină. E în ture mari, adică se limitează în 6.000 jumate. Adică ăsta e avantajul japonezilor, că au turele foarte mari, adică... Nu știu dacă aș vedea mașina asta ca fiind daily. Nu e daily, absolut deloc. Adică portbagajul, nu l-am deschis să-ți arăt, adică portbagajul bagi 2 pungi de cumpărături și la revedere. Adică nu, bine, poți să mergi cu ea propriu zis la plimbări lungi, dar să n-ai mari chestii după tine, multe chestii. E ca o motocicletă. Da. Mamă, deci dacă avea acum un pop să facă pop, deci era... Face, în a treia, în ture mari, dacă o lași, face poc, Da, poc, bine, poc. mă rog, eu mă refeream la faptul Da, să aibă ea... să aibă ea soft făcut, să-i dea benzină pe decelerare să facă într-una, dar nu îi distrugi supapele, adică... Da, mă rog, bine, asta la tine e... fiind și motorul nou, nu știu dacă s-ar merita. Da, nu. Și dacă era un motor, să zicem, să iau un motor de dezmembrări cu 2000 de lei, 3000 de lei, îi făceam, dar la ce prețuri sunt? Ți-am spus, un motor 2500 de euro, motor de dezmembrări, mi se pare exagerat de mult. Asta ar fi mai mult o mașină de expo. Adică, bă, de expo și de weekend. Să ieși la o plimbare, să... Da. Ai auzit, da? Bine, Ia, stai. Face, pop, o dă ușor așa, știi? Stă foarte bine pe curbe, sau mi s-a părut mie. Da, păi distribuția Bine, greutății pe... E și mică și joasă. Suspensia pe față este cu dublu basculă, iar pe spate e multilink, adică are 9 brațe pe spate. Ok. Adică suspensia este făcută fix ca ea să stea plantată, vezi? Și să n-aibă nici măcar un pic de subvirare, nici măcar un pic de supravirare, să-ți plece curul, adică ea trebuie să stea acolo. E făcută să stea, uite. Observ, da. Oh, ușor. E făcută să stea acolo. Ușor, înțeleg, stai acolo, dar hai să... Dar e super mișto mașina. E ca un fel de kart. Adică eu mașina asta chiar aș vrea să merg cu ea pe circuit, dar nu acum, când o să-i fac... Ai văzut cum a stat? Nimic. Da. Adică te poți propriu zis juca cu ea. Da, exact. Bine, încurajăm oamenii să nu facă chestia asta acasă. Mai ales pe străzi publice.
faceți-le într-un mediu controlat. Da. Dacă se poate. Dacă se poate. Dacă nu... ești mai handicapat așa, poți să faci unde vrei. S-a oprit GoPro. Da, în fine. Haide, Irta. Maxi taxi. Ai idee în câte secunde prinde 100? În jur de 8, cred. Dar sincer nu i-am făcut niciodată proba. Astea sunt ce scrie pe broșură, Da, adică nu i-am făcut niciodată eu proba la timp. Adică știu că mergi până la urmă. Asta e tot ce contează. Ți-ai cumpăra un nou model de Miata sau îi rămâne la vintage? Adică te atrage mai mult cea nouă sau modelul ăsta? Să dau pe asta să-mi iau una nouă, nu. Să am bani să-mi iau și pe aia nouă, să am și pe asta, da. Zic pentru că sunt anumiți oameni care preferă doar vintage. Știi, nu se omoară cu mașini noi, vor doar vintage. Da. Adică uite la slalom cum se ține. Suspensia asta face tot. Cred că ai putea să mergi cu ea pe un circuit gen cum e la Tite Aur, să încerci ce poate mașina. Da. Să o împingi la limitele ei, adică cât poate ea. Vrei să vezi ceva? Ia, ce? Vrei să vezi? Stai puțin, să nu fie cineva pe aici. Oh, bă, ești nebun! Bă! Mamă, cât de mișto a fost să te joci cu ea! Nu credeam așa ceva. E, cum ți-am spus, e un kart. Adică mașina e... Iau, miros ăsta de cauciuc parcă mă... Avantajul e că e mică și poți să te joci foarte bine cu ea, adică o învârți imediat. Da, exact. Cam asta a fost videoclipul de astăzi, dragilor. Eu sunt Dexter, el este Cristi sau Orundunu. Dacă și tu ai o mașină care crezi că merită filmată, dă-mi un mesaj și rezolvăm. V-am pupat! Salut! 万華鏡車輪眼